Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt bucuroasă să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta despre iubire, conexiuni și evoluție. Această lectură este pentru toți cei care aveți nu doar soarele, ci poate luna, Venus sau chiar ascendentul în Zodia Săgetător. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală pentru un colectiv larg, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Vor fi, de fapt, două lecturi. Prima pentru cei care se află într-o relație, iar cea de-a doua pentru cei care sunteți singuri. Voi alegeți lectura în care simțiți că vă regăsiți în acest moment. Sunt lecturi generale atemporale, așa că mesajele pot fi relevante acum sau mai târziu. Asta în funcție de parcursul fiecăruia și de momentul în care voi veți urmări aceste lecturi. Este posibil să rezonați cu toate mesajele, cu o parte din ele, sau chiar deloc. Și asta pentru că relațiile sunt diferite, iar aceste lecturi au un rol de ghidare și de clarificare. Nu uitați, dragii mei, tarotul nu obligă. Tarotul prezintă doar energiile care se află în jurul vostru, așa că luați deciziile care sunt potrivite pentru voi și păstrați doar ceea ce voi simțiți că vă ajută și rezonează cu sufletul vostru. Rămâneți deschiși atunci când ascultați mesajele, dar rămâneți de asemenea ancorați în voi înșivă, păstrându-vă libertatea de a alege, astfel încât aceste mesaje să fie doar ghidul vostru, iar deciziile să vă aparțină în totalitate. Și începem prima lectură pentru cei care sunteți într-o relație. Să vedem ce ne spun cărțile de tarot pentru dragii mei din Săgetător care se află în acest moment într-o relație. Interesant. Dragilor, ce pot să vă spun este că aveți 3 arcane majore. Și asta îmi vorbește de lucruri importante. Dar haideți să o luăm una câte una. Cum sunteți voi? Cum sunteți voi? Voi sunteți sub energia magicianului. Sunteți sub acea energie în care sunteți conștienți că dețineți, aveți cu ce, sau dețineți soluția și modalitatea în care orice problemă ați avea o relația voastră se poate rezolva. Este, de fapt, spune, aveți așa o capacitate de a comunica și un talent, să spun așa, în a rezolva cam orice problemă, orice mică asperitate care ar putea apărea în relația voastră. Sunteți într-o energie vindecătoare, aș spune, încântătoare și o stimă de sine destul de ridicată. Asta, de fapt, vă dă puterea să simțiți că nimic nu este imposibil și că încă există soluții. Care este energia persoanei voastre de interes? Este cineva care încă totuși a ales să aibă un comportament un pic mai singuratic, mai retrasă. Pusnicul vine cu această idee că relația sentimentală poate nu este neapărat o prioritate în acest moment. Persoana voastră de interes are această dorință de a sta un pic în singurătate, o perioadă în care probabil că vrea să se și lămurească încotro
o ia relația voastră sau încotro ia această persoană. Pe cât sunteți voi de dornici de a comunica, pe atât este această persoană dornică de a evita comunicarea, poate într-o încercare de a-și da seama de fapt ce își dorește sau poate în a-și da seama încotro merge relația în sine. Aș spune că asta nu înseamnă neapărat că își dorește o ruptură definitivă. Este cumva, există poate o mică incompatibilitate între voi. Poate că sentimentele nu sunt la fel. Sau poate că există ceva legătură cu trecutul. Sau cu o energie din trecut. Cert este că energia persoanei de interes este una de lămurire, de a-și da seama exact dacă se mai poate face ceva, dacă există ceva ce poate fi salvat, poate. Dar pe cât de comunicativi, așa cum am mai spus, sunteți voi, pe atât de mai puțin dornici, mai puțin dornică este perechea voastră sau persoana voastră de interes. Acum, steaua este pe poziția în care putem vedea cum este comunicarea. Am văzut de fapt că nu prea este și cam ce proiecte ați avea în comun. Există speranță. Tind să cred că speranța asta pe care voi vă puneți ca lucrurile să se îmbunătățească este ceea ce vă ține oarecum în picioare. Poate că și această energie în care spui, da, pot să o rezolv, da, aș putea să trec peste toate aceste lucruri care ar putea să ne împiedice relația să meargă înainte. Nu știu dacă aici avem zodia Fecioară, aici avem zodia Vărsător, mai avem zodia Scorpion, poate vă spune ceva. Dar ce este interesant, voi vedeți transparență în comunicarea voastră. E mai mult o dorință decât un fapt, steaua. Comunicarea dintre voi este mai mult o dorință, nu știu dacă neapărat din partea perechii sau din partea persoanei de interes, de la voi clar există, pentru că avem această energie. Și cumva se vrea fluiditatea asta în comunicare. Se vrea transparență. Există o iluzie, există o speranță aici. Voi chiar vreți o legătură bună, o legătură de lungă durată. Dar este mai mult în faza de dorință. Există un optimism aici, foarte mare, și tind să cred că este de la voi. Și asta, cum am mai spus, dat fiind energia pe care o are persoana de interes. Ce vă poate uni sau ce vă poate despărți? Și avem transformarea, avem moartea, care nu trebuie neapărat să vă sperie. Și care poate lucra în ambele sensuri. De ce spun acest lucru? Moartea reprezintă ceva care trebuie să se termine, ceva care trebuie să se încheie. Și am putea gândi schimbări. Am putea gândi schimbarea care poate duce la definitivarea acestei situații. O schimbare care va fi foarte radicală în următoarea perioadă, o schimbare care va transforma modul de a vedea lucrurile definitiv, în care ceva se va termina, ceva va muri, metaforic vorbind, desigur, ceva cu care voi posibil să vă fi obișnuit, dar care nu va mai merge așa.
E ca și cum ai zice, mi s-a mai întâmplat și am revenit. Se pare că de data aceasta lucrurile nu mai sunt chiar atât de simple. Acum chiar trebuie să se definitiveze, odată pentru totdeauna. Sunt lucruri serioase, sunt, perechea poate chiar să se dezvolte sau pur și simplu să se încheie. Indiferent cum, această schimbare bruscă care apare în viața voastră și în viața voastră de relație va definitiva cu certitudine încotro o va lua relația voastră. Și haideți să vedem dacă descoperim într-un final despre ce ne vorbește această schimbare bruscă. Avem un 2 de monede care reprezintă sfatul cărților sau nu știu ce vă poate atrage într-un final sau concluzie, să spunem. 2-ul de monede vine cu necesitatea de a avea un echilibru. Această schimbare va aduce cu sine o adaptabilitate un pic mai mare la posibile obstacole care nu vor fi de neglijat. Eu aș mai spune că va fi nevoie de mai multă, cum să spun eu, unul dintre voi va trebui să-și dea interesul un picuț mai mult pentru această relație. Dacă nu se va face acest lucru, probabil că relația nu prea are. Această schimbare va fi definitivă, dar pe partea asta mai, cum să spun eu, de ruptură. Cineva aici trebuie să-și facă timp, trebuie să se preocupe, ca să spun așa, să acorde timpul necesar relației voastre. Dacă acest lucru se va întâmpla și se va ieși din această stare de... Eu tot evit, dar din păcate trebuie să vă spun, pentru că este un adevăr, poate la mulți nu veți rezona, dar pentru cei care veți rezona, pusnicul este oarecum, din punctul ăsta de vedere sentimental, emoțional, nu neapărat că este lipsit, dar este o energie rece. O energie care în acest moment nu că nu ar avea sentimente, nu le acordă atenție. Vrea să găsească un răspuns, dar mai mult un răspuns rațional decât un răspuns al sufletului, a ceea ce simte. Și nici nu se grăbește foarte tare, pentru că poate până la urmă e în dreptul fiecăruia să vrea să-și dea seama cum merg lucrurile. De fapt, dacă simte, nu simte ceva, dacă e ceea ce își dorește. Iar cu acest 2 de monede, aș spune că dacă nu se acordă, cum am mai spus, timpul necesar pentru această relație și în permanență unul din voi își va petrece timpul mereu lucrând, mereu fiind ocupat, evitând practic, atunci deja poate cam acesta este și răspunsul la întrebările voastre. Că aici depinde foarte mult de voință, de a fi dispus să faci ceva pentru relația ta. Am mai scos o carte, uitându-mă la acest arcan major, și ce să vezi, mi se răspunde cu un alt arcan major. Cu forța de data aceasta avem zodia Leu și să știți că
tind să cred că voi veți fi destul de toleranți, voi veți fi destul de înțelegători și lucrul ăsta deja se știe. Doar că, din păcate, cum am mai spus, nu depinde doar de voi. Nu depinde doar de voi. Nu depinde doar de voi și trebuie să vă spun că nu știu ce tip de relație aveți, dar aici, cu acest 2 de bâte, mie îmi spune că starea acestui personaj are legătură foarte mare cu ceva legat de familie. Cu ceva legat de familie, ceva care îl face să iasă din zona de confort și probabil că lucrul ăsta nu e unul tocmai plăcut. E ceva care îl pune în dilemă. Să știți că sunt și alte persoane involucrate și nu este foarte ușor pentru această persoană să decidă și să iasă, cum să spun eu, să vină cu o soluție. În ceea ce privește forța, voi sunteți cumva încercați să comunicați, iar transformarea asta va veni în urma unei discuții în care voi cu greu vă veți, cum să spun eu, veți avea o comunicare, cum să mă exprim eu, veți îmblânzi un pic bestia din voi și veți încerca să fiți cât mai calmi, răbdători posibil. Și asta pentru că vă dați seama, în primul și în primul rând, ceea ce nu vă doriți, în primul și în primul rând, să aveți în viața voastră și încercați să folosiți gândurile, impulsul, să nu vă pierdeți răbdarea, să nu căutați soluții urgente, dar de fapt asta duce la o transformare și tare mie că această transformare de fapt se va produce la voi. Și voi vă veți schimba într-un mod radical modul de a gândi, modul în care vedeți lucrurile. Veți avea așa o parte de o schimbare de atitudine, o schimbare de comunicare, o schimbare de comportament. Profundizează o relație care va depinde în următoarele luni, în următoarele câteva luni. O relație care în sfârșit va deveni profundă în următoarele câteva luni, ceva ce tu ai așteptat. Adică oarecum ori se vor clarifica niște lucruri, se va intra așa la miezul problemei. Dar asta, din câte văd eu în mesaj, ține foarte mult de timp. Dar se va produce. Se va analiza, se va face o analiză foarte profundă a relației în sine. Acum am mai extras o carte, e vorba de un mesaj gândit, dar nerostit, de către voi, de către persoana voastră de interes și spune așa: am știut că am să te pierd, dar nu am făcut nimic ca să lupt pentru tine. Acesta este mesajul gândit, dar nerostit. Bun, dragilor, noi mergem mai departe. Aceasta a fost lectura pentru relații. Imediat începem lectura pentru cei singuri. Continuăm cu dragii mei din Săgetător, cei care sunteți burlăcei și burlăcițe, cei care sunteți singuri. Să vedem ce ne spune tarotul pentru voi, pentru viața asta amoroasă.
ce vine pentru dragii mei din Săgetător, cei care sunteți singurei. Să vedem. Dragilor, voi sunteți, ca să zic așa, nu stați foarte, foarte rău. Și eu aș spune că impresia voastră că stați super rău, dar lucrurile parcă nu stau chiar așa. Avem energia voastră. Cum sunteți voi acum? Voi sunteți sub energia Marii Preotese. Adică sunteți mai magnetici, sunteți mai intuitivi, aveți, ca să zic așa, un anumit magnetism extra față de cel pe care îl aveți în mod normal și în aceste momente efectiv alții îți caută prezența, alții te caută pe tine. Este ceva ce nu vă puteți explica foarte bine. Aveți planuri, aveți gânduri care le țineți pentru voi și aș putea să zic că în această perioadă, cel puțin pe partea asta a vieții sentimentale, acționați destul de înțelept și nu expuneți celorlalți care sunt așteptările voastre, care sunt cumva vă mențineți destul de reținuți. Dar parcă asta vă crește această aură de mister și face ca ceilalți efectiv să-ți caute prezența. Ce gândiți voi, ce planuri aveți? Și avem forța. Avem zodia Leu aici. Poate că aveți și ceva legătură, vreun ascendent, lună, Venus în Leu. Dar forța ca și gând, ca și prioritate, aș spune, ca și plan, de ce nu, ne vorbește despre răbdare. Răbdare de a, cum să spun eu, de a căuta pe cineva, cum să spun eu, și a acorda o atenție un pic mai mărită, dar într-o manieră un pic diferită față de cum ați făcut-o până acum. Nu vă mai arătați precum acest leu, da? Veți îmblânzi așa această parte impulsivă din voi și asta vă ajută foarte mult. De ce? Comunicați diferit, sunteți mult mai joviali, v-ați propus acest lucru, să acordați o șansă, poate, unei energii noi sau să schimbați cumva modul de abordare, modul de comunicare în primul și în primul rând, dar și atitudinea pe care voi o aveți. Cumva știți cum să manevrați lucrurile și asta v-ați propus să faceți. Există foarte multă energie pasională în voi care cumva vă și împinge să schimbați strategia și să faceți lucrurile în alt fel. Iar asta chiar să vă ajute foarte mult. Cum vedeți voi lucrurile? Se pare că unii dintre voi ați reușit să încheiați un ciclu destul de dureros. Ați ieșit mult mai înțelepți cu acest 10 de spade, ați trecut probabil printr-o trădare, ați avut momente dureroase, momente decepționante, ați descoperit probabil anumite jocuri ascunse și probabil că sunteți cumva la finalul acestor lucruri. Asta a adus o schimbare dramatică în voi și sunteți conștienți că odată depășit acest impas, acest moment, e ca o lecție învățată și lucrurile astea tu le știi. De asemenea, tind să cred că a fost vorba de o infidelitate care v-a schimbat.
și e logic, cel puțin natural aș spune, ca lucrurile astea să ne schimbe. Doar că pe voi v-a schimbat, eu aș zice, destul de profund și în așa fel încât, nu știu, ori să nu arătați acest lucru, poate pentru a da satisfacție altora, dar clar ați căpătat înțelepciune și v-ați învățat lecția. Cu ce experiențe veniți din trecut? Dragilor, cred că ați trecut ori printr-o relație, chiar de căsătorie oficială. Ați avut un 4 de bâte. 4 de bâte îmi vorbește de nuntă, de ceva oficial. Ați avut o perioadă în care stabilitatea a existat în viața voastră, doar că s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Și aceste experiențe pe voi v-a făcut să acționați, să aveți această energie a Marii Preotese, care și-a învățat lecția, dar care va face lucrurile total diferit și va spune exact că trebuie spus și nimic mai mult. În schimb, cu ce vine viitorul apropiat? Vine cu un cavaler de cupe. Putem vorbi chiar de zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Acest cavaler de cupe este, poate fi chiar mesaje de dragoste, mesaje de iubire. Există cineva foarte posibil îndrăgostită de voi și care chiar să vă facă o propunere sentimentală sau chiar și o declarație de dragoste, de ce nu? Trebuie să vă spun, există aici, cum să spun eu, există două variante. Ori această persoană, oricum, ea va fi benefică pentru situația pe care voi o traversați. Va fi cineva într-adevăr special și destul de benefic pentru voi, pentru că cumva vă va ajuta să soluționați ceva ce încă poate să vă frământe. Dar va fi cineva care să vă impresioneze, poate prin felul său de a fi, să trăiți experiențe pe care poate nu le-ați mai trăit până acum, dar în același timp, și aici chiar vreau să văd, tragem o carte, va fi cineva transformator în viața voastră. Va fi cineva, eu chiar afirm lucrul ăsta, va fi cineva karmic. Va fi, nu știu dacă va rezista în viața voastră pe termen lung, dar va fi cineva care efectiv va schimba din temelii toată percepția voastră vis-a-vis de iubire, de cum trebuie să arate ea și cum ar trebui să arate o relație. Va fi o legătură karmică care vă va arăta că se poate mai bine de atât. Va fi o schimbare foarte pozitivă și foarte transformatoare pentru voi. Tind să cred că vorba poate mai mult de zodia Scorpion. De ce? Pentru că avem acest arcan major care reprezintă zodia Scorpionului, dar nu exclud nici celelalte zodii de apă, dar va fi cineva foarte benefic pentru voi. Cărțile deocamdată mie nu-mi spun dacă va fi pe termen lung sau nu, dar va avea o mare importanță în viața voastră la nivel sentimental. Va fi o persoană specială. Haideți să vedem și ce mesaj am pentru voi. Un mesaj special. Ia să vedem pentru dragii mei din limbajul iubirii. Câteodată acțiunea vorbește mai tare decât cuvintele. Nu știu dacă această persoană poate sau nu, nu e obligatoriu, să aibă legătură cu niște uniforme. Să fie cineva care poartă o uniformă, indiferent unde este ea. Această uniformă, pe ce domeniu. Și acum, haideți să vedem mesaje. Mesaje gândite, dar nerostite, ori de către voi, ori de către altcineva.
mă gândesc la tine în fiecare noapte, atunci când lumea adorme și mintea mea stă trează. Și încă un mesaj: mândria și ego-ul dor. Haideți să o traducem mai pe românește. Mândria și ego-ul meu sunt rănite și așa că voi căuta răzbunare și eu vreau să te rănesc pe tine. Astea sunt mesaje gândite, dar nerostite. Bun, dragilor, eu cam atât am avut pentru voi. Acestea au fost mesajele. Sper că aceste lecturi să vă fie adus așa ghidare, claritate și poate o nouă viziune asupra vieții sentimentale. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine, iar până la o nouă lectură, nu uitați, dragii mei, zburați înalt suflete frumoase și lăsați iubirea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.